Și aș dori să vă povestesc câteva lucruri despre mine. În primul rând, am aflat acest minunat grup de bani pe doare. Iar de atunci vin conservând aceste lucruri și văd oameni extraordinari, văd pasiuni și văd noi cunoștințe pe care le pot însuși. Drept urmare, mi-am făcut puțin curaj și am zis că vin astăzi în fața voastră și să vorbesc despre pasiunea mea, descoperită de curând, aceea de a descoperi vocația celuia. Ca să mă fac mai bine înțeleasă, este vorba de bucuria pe care eu o simt în momentul în care cel din fața mea, interlocutorul meu, face ceva ce lui îi place sau descoperă ceva ce lui îi place. Cum poate să facă acest lucru? Cum poate să descopere acel lucru în el? Dar asta este o altă discuție. Ce vreau să vă întreb în această zi este dacă știți cumva ce este vocația în acceptarea voastră. Ce este vocația? Nu știu, un cuvânt simplu, ceva. Pasiune. O pasiune, perfect. Ceva ce își merit să faci. Ceva ce își merit să faci, da? La ceva? Un talent. Ok. Da? Pot să vă spun eu câteva cuvinte despre ceea ce cred eu că este vocația, sau ceea ce am descoperit eu că este vocația. Într-un fel mai frumos, așa de-a spune, vocația este diamantul fiecărui om. Este piatra lui prețioasă din el, de care nu este la un moment dat conștient. Nu este conștient pentru că ori nu este subvenuit cum trebuie, ori este acoperit un pic de frici, de faptul că nu știe că este acolo. Ce vreau să vă spun este în felul următor. În momentul în care tu te-ai născut cu anumite abilități, anumite talente, anumite, nu știu, înclinații spre ceva anume, faci acele lucruri atât de firesc, într-un mod atât de firesc, îți este pur și simplu în tine, încât tu nu mai vezi că ești bun la acel ceva. Știți cum se spune că la un moment dat, dacă ești în ramele unui tablou, nu mai vezi tablou, pentru că ești în ramele lui. Nu mai poți să vezi. Fiind conștientă de aceste lucruri, m-am gândit că poate ar fi mult mai ok pentru voi sau pentru prietenii mei să dau câteva unelte prin care să se cunoască pe ei, prin care să devină mult mai conștienți de ei și de ceea ce pot fi face. Drept urmare, am venit aici și aș dori să vă dau două instrumente. Primul dintre ele este testul MBTI. A auzit cineva de testul? Da. Mai auzit? Sau cine a auzit? Ok, da. În acceptarea mea este un test extrem de interesant. De ce? Acest test ne arată la ce anume suntem noi foarte buni, la ce anume suntem noi un pic mai buni. Și ne dă puțin o imagine noastră. Noi fiind în rame, nu ne putem vedea între noi. Și atunci, făcând acest test, ne putem da seama de următoarele lucruri. Cum ne preluăm noi energia? 2. Cum luăm decizii? 3. Cum anume aplicăm deciziile? Da? 4. Cum vedem noi lumea înconjurătoare? Drept urmare, acest test este rezultatul testului, de fapt, este compus din 4 litere. Literele sunt grupate, fiecare dintre ele. Prima grupare este I și E. Adică, I, introvertit, E, extrovertit. Poți să-ți dai seama de acest lucru, dar este vorba de felul în care trăi tu energia din mediul înconjurător, nu de altceva. Introvertitului îi place foarte mult să stea singur într-o cameră și de acolo își crea energia și cu acea energie se duce între prieteni, între familie. Extrovertitului îi place foarte mult să fie printre prieteni. Și de acolo își ia energia, o ia și o crede. A doilea grup ar fi sensitive or judging sau ceva de genul acesta.
Și următoarele două, dacă vreți, le pot da prin e-mail și vă pot da mult mai complet despre acest test. Ce vă pot spune eu este că sunt ISFJ. ISFJ înseamnă un om care îi place foarte mult să facă un mediu safe. Îi place foarte mult ca cei din jurul lui să simtă bine. Drept urmare, din cauza acestui lucru, eu la serviciu căutam foarte mult să mă înțeleg bine cu toată lumea. Și să nu fie conflicte și să fie tot o fie fără prietenoasă, pentru că asta era nevoia mea. Era nevoia mea de a face bine în împrejurime. Dar așa mi-am descoperit că acest lucru este în mine. Este numai al meu, că acest lucru m-a născut. Și nu l-are toată lumea. Al doilea test pe care aș dori să vi-l descriu astăzi ar fi testul făcut de Institutul Gallup. Testul se numește Clifton și este vorba de punctele tare. Punctele tare, adică punctele, talentele practic cu care te-ai născut tu și pe care nu le mai are practic nimeni în combinația în care te-ai născut tu. Ca să vă pot da un exemplu, unul dintre talentele mele, pentru că am făcut acest test acum 3-4 săptămâni, țin să menționez că este un test plătit, nu-l găsești pe net, dar merită să-l plătești până la urmă. Unul dintre talentele pe care le-am descoperit la mine a fost cel de dezvoltator. Ce înseamnă dezvoltator? Dezvoltator înseamnă în felul următor, că eu sunt de părere că fiecare om din fața mea nu este pe deplin format. Adică, el are foarte mult potențial, încă nu l-are exploatat, iar eu caut potențialul din fiecare om și încerc cât de mult pot să îl provoc să-și descopere acel potențial. Citind acest lucru în test, m-am întrebat ce am făcut eu în cursul vieții mele, încât să-mi aplic acest talent de dezvoltator și mi-am dat seama că fiecare pe care îl întâlnesc, pentru mine este foarte drag și încerc să-i dau un sfat. Ești bun la acest lucru. Sau te-ai pricepe la acest lucru în acțiunea mea. Sau ai curaj de a face acest lucru. Și omul capătă curaj și îl face. Ceea ce pentru mine este un lucru extraordinar, este ceea ce mă umple de energie și este practic vocația mea, dacă țin să spun acest lucru astăzi. Ca o încheiere, ce aș vrea eu să vă spun, este în felul următor. Nu uitați că în fiecare dintre voi se află un diamant. Un diamant pe care, dacă doriți, îl puteți descoperi, iar împreună, cred că putem să-l luce. Mulțumesc mult!